Genial! Atât pot spune. Salutări și bine v-am găsit la un videoclip mai diferit, băieți, de pe canal. Astăzi vom face un fel de review la un film pe care l-am văzut. Vom face review la documentarul Cristiano Ronaldo, filmul lui Ronaldo. Este un documentar din 2015, băieți, și pot spune că mi-a plăcut foarte mult. Totuși, dacă era făcut în 2021, cred că era de 10 ori mai bun, pentru că din 2015 până în 2021 Ronaldo a câștigat 3 Champions League-uri, 2 baloane de aur, Euro, deci a câștigat foarte multe trofee pe parcurs. Nu prea știu să fac clipuri de genul cu review-uri la filme, deși am văzut ceva până acum, însă este prima oară când fac așa ceva. Nu mi-am scris nimic, nu mi-am scris nici măcar detalii despre film, o să zic doar ce îmi vine în minte. O să vă fac un scurt rezumat, așa dacă putem spune, al filmului. Totuși, ca să nu vă las spoilere, puteți să vă duceți să vedeți fix acum. Filmul începe, frate, pe un ritm așa motivațional. Dacă ai nevoie vreodată de motivație, uită-te la filmul ăsta, merită motivație în efectiv orice domeniu. Ronaldo zice că vrea să devină din ce în ce mai bun în fiecare zi și dorește să devină o versiune mai bună a sa. Începe așa frumos, sunt el într-o mașină. Nu știu ce mașină era, probabil un Lamborghini, un Ferrari, colecția lui impresionantă de mașini, pe care nici el nu le mai știe. După ne arată primul său balon de aur. Acesta spune că balonul de aur este trofeul individual, practic cel mai valoros pentru el. Ne arată acolo o secvență cu el în 2008, doar parcă în 2008. Mama lui de asemenea este foarte fericită pentru el, dar după vine declinul, unde Messi câștigă în 2009, 2010, 2011, 2012. Dar totul trebuie să aibă un sfârșit, pentru că Ronaldo câștigă încă o dată. Totuși Ronaldo ne spune că era demotivat, așa dacă putem spune, nu știu dacă e un cuvânt corect, habar n-am. Zicea că nu mai voia să vină nici măcar la gala de decernare a balonului de aur, pentru că a văzut că Messi a câștigat de foarte multe ori, însă și-a pus ambiția și până la urmă a mai câștigat încă o dată. Deci ne demonstrează câtă putere mentală are Ronaldo. Pe parcurs mai vedem câteva scene destul de frumoase, avem niște momente în care ni se arată viața lui personală, cum își petrece el timpul cu fiul său, îl duce pe Ronaldo Junior la grădiniță, se antrenează cu el acolo, mănâncă cu el, nu știu, se uită la televizor cu el, discută despre diferite subiecte, mi se pare destul de drăguțe aceste scene. Mai departe, ni se arată momentul când acesta ajunge la Real Madrid după ce câștigase aproape tot cu United. Acesta nu mai avea nicio motivație să continue la echipa engleză și a ales probabil unul dintre cele mai mari nume din fotbalul mondial și anume Real Madrid. Ceea ce mi s-a părut nebunesc e că atunci când a venit frate în Madrid acolo la prezentarea aia, stadionul era efectiv plin, era Ronaldo acolo în mașină și zici că a venit frate zeul tuturor timpurilor. Și nu-i venea să creadă că atâția oameni au venit pentru o simplă prezentare. După avem meciul din 2014, finala cu Atletico Madrid. Atletico Madrid conducea acolo, băieți. Ronaldo zicea de Di Maria că l-a văzut în minutul 80 și ceva, 87, 88 cu capul în pământ. Însă Ronaldo în gândul lui era: lasă fratele că marcăm noi. Și vine Sergio Ramos în ultimul minut, centrează Modric dacă nu mă înșel, vine Ramos, dă un cap de la blană, iar cu toții știți ce se întâmplă mai departe, Real reușește să își asigure victoria după niște goluri marcate de Ronaldo, de Marcelo dacă nu mă înșel, deci motul lui Ronaldo ar fi never give up. Un rol foarte important pe care nu-l știam în cariera lui Ronaldo a fost impresarul acestuia, Jorge Mendes. L-a văzut pe Ronaldo la 16 ani. La 16 ani l-a văzut Jorge Mendes pe Ronaldo și i-a oferit încrederea sa. După un sezon senzațional la Sporting, Jorge Mendes povestea unor prieteni de-ai săi că avea oferte de la Valencia, de la Inter, de la efectiv toate echipele din Europa, însă acestea nu îi oferau lui Ronaldo postul de titular, sau nu neapărat postul de titular, ci cât mai multe minute jucate, dar a venit Alex Ferguson. Alex Ferguson îi promitea lui Jorge Mendes că Ronaldo va juca 50% din meciuri, iar acesta a fost punctul cheie al carierei lui Ronaldo. Jorge Mendes și Alex Ferguson au ajuns la o înțelegere și Ronaldo s-a dus la Manchester United. Avem și momente din copilăria lui Ronaldo, băieți. Acesta a crescut, după cum știți, în Madeira, într-un oraș destul de sărac, însă
prin mentalitatea sa a reușit să doboare, să zicem, această sărăcie. La 12 ani pleacă singur și se duce în Sporting în Lisabona, în fine, se duce la Sporting. Spunea că avea momente în care plângea în fiecare zi, deoarece era departe de familie, de prieteni. Ceea ce din nou mi s-a părut extraordinar e că coechipierii săi de la Sporting îl vedeau pe Ronaldo ca o bestie, spuneau că va ajunge un mare fotbalist, că era diferit efectiv de ceilalți jucători, se antrena mult mai mult decât un fotbalist obișnuit. Și vine Ronaldo și zice, oamenii își dau cu părerea ușor, că zice, uite ăsta are mașini, are bani, dar nu au văzut munca și sacrificiile pe care le-au făcut jucătorii respectivi. Ronaldo a ajuns omul care a ajuns pentru că a făcut diferite sacrificii. A plecat la 12 ani de acasă, a muncit din greu. Cred că e unul dintre cei mai muncitori jucători, frate. După mai vedem și câteva scene legate de mama sa, de fratele său și de Cupa Mondială din 2014. O Cupa Mondială destul de proastă făcută de Ronaldo. Ideea e că acesta era accidentat înainte să înceapă Cupa. Le spunea la jurnaliști că e 99% apt, însă în sine acestuia nu prea era apt. A jucat mai mult într-un picior la acea Cupa Mondială și s-a văzut acest lucru pentru că el era starul echipei, iar Portugalia efectiv n-a făcut nimic la acea Cupa Mondială. A pierdut cu 4-0 și cu Germania. Parcă Ronaldo a ratat și un penalti, nu mai știu în ce meci, să fiu sincer. Și mama sa îl susținea atât de mult încât meciurile pe care le-a avut la Cupa Mondială și-a luat, frate, stile calmante, mai exact, și-a luat calmante. Ronaldo îi spunea că e doar un meci, însă mama acestuia nu credea la acest lucru. Și după ce Ronaldo a ratat penaltiul ăla, n-a mai stat să se uite la meci în continuare. S-a dus pe stradă să se liniștească. Mai avem și niște detalii de asemenea și despre fratele său și despre tatăl său care a murit destul de tânăr din cauza problemelor cu alcoolul. Unul dintre cele mai mari regrete al lui Ronaldo este că tatăl său nu a reușit să-l vadă pe el în cel mai înalt punct al carierei. Nu a reușit să vadă ce jucător mare a devenit. Și la fel ca și tatăl său și fratele său, se pare că a avut probleme cu alcoolul, însă acesta le-a depășit. Iar după ce le-a depășit, Ronaldo l-a ajutat și l-a făcut proprietarul muzeului său personal. E destul de interesant. Chiar arată mișto muzeul, am văzut, arată chiar mișto, are acolo balonul de aur, o statuetă cu Cristiano, e forță muzeul ăla din câte am văzut. Și cum am spus, nu ni se arată doar victoriile, ni se arată și înfrângerile, și anume înfrângerea de la Cupa Mondială. Ronaldo după acea Cupa Mondială s-a dus imediat în vacanță, a vrut efectiv să uite de tot, să uite de fotbal în acea perioadă, dar a revenit mult mai proaspăt sezonul următor și marca pe bandă rulantă. Avea un meci acolo cu Barcelona, spunea de Messi că nu-l consideră practic un rival, ci doar o motivație să devină mai bun în acest domeniu. Avem meciul ăla când câștigă Real Madrid cu 3-1 împotriva Barcelonei. Urmează și decernarea trofeului de aur. Ronaldo spunea că îi bate inima foarte tare, dar câștigă încă o dată de două ori la rând. Filmul se încheie destul de frumos. Avem o petrecere a lui Ronaldo, minunata vârstă de 30 de ani, în care spune că e fericit pentru că a reușit ceea ce și-a propus, e fericit pentru că familia lui și prietenii lui sunt fericiți și că datorită lor a ajuns unde a ajuns. Este foarte mișto și foarte motivațional acest film. Nu prea știu să fac review-uri, nu prea mă pricep să vorbesc foarte bine, așa că nu o să fie un clip wow, dar sper să vă placă, băieți. Este primul meu clip de acest gen. Cum am spus, nici măcar nu mi-a scris idei, trebuia să-mi scriu și eu măcar niște idei, doar că am spus practic ce mi-a venit în minte, așa că probabil să nu fi spus foarte bine chestiile astea. Sper totuși că v-a plăcut acest clip, like acolo, hai să vedem dacă reușim să strângem 2500 de like-uri, băieți, pentru acest clip. Eu am fost Gianni, nu uitați să vă abonați, v-am pupat!